Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi în acest moment. Pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem. Așadar, bun. A început citirea cu o arcană major, să știți. La bază avem 8-ul de monede, soarele, regina de bâte. Este o perioadă în care ai foarte multă inspirație, ești foarte creativ. Văd aici o perioadă în care ești foarte pozitiv sau pozitivă. Vezi totul ca fiind mult mai benefic. Mai văd aici un succes sau o bucurie care ține de muncă sau care ține de ideea de rutină, de ideea de acțiune. E o perioadă în care, uite, vrei să repari ceva, lucrezi la ceva, îți concentrezi foarte, foarte multă energie asupra unei situații importante. Pentru tine avem Luna, o conexiune cu Zodia Pești. Bineînțeles, putem să discutăm aici și despre o perioadă de confuzie pe care eu o simt. Acum, fie vorba despre tine, fie vorba în general, dacă ai parte de oameni care nu văd lucrurile foarte clar, poate să fie și o oarecare teamă pe care o simt eu aici. Fie o teamă pe care o ai față de ceilalți, fie o teamă pe care o ai în general într-o situație anume. Ce mai văd e faptul că ești într-un moment al vieții tale în care ai foarte multă intuiție, în care energia feminină este extrem de puternic aspectată, însă ți se cere foarte clar să iei o pauză, ți se cere foarte clar să asculți această parte interioară a ta, pentru că partea rațională nu e ok, ca și cum e confuzie, e întuneric, încă lucrurile nu sunt așezate într-o relație, în general în viața ta. Hai să vedem despre ce este vorba cu Luna, ce vrea să spună. Avem îndrăgostitul, da? Deci poate e cineva care te amețește de cap, e o persoană care nu vede lucrurile foarte clar în viața sa. Și cineva care, uite, se gândește să-ți facă o surpriză, se gândește să-ți dea o veste bună. Gânditorul, deci cineva care se gândește la tine. Poate să fie ceva legat de un copil, de un nou început, o nouă casă, un nou proiect, dar e ceva ce presupune și bani sau e ceva ce presupune și foarte multă energie care trebuie pusă. Avem bărbatul pentru tine. Deci pot fi doi bărbați, da, care au un rol important în viața ta. Poate să fie și faptul că ești într-o stare de confuzie. Uite, avem falsitate, serviciu, închisoare. Pentru casa ta avem lumea, da? Un moment de eliberare pentru tine, o veste bună pe care o primești, este o veste care te ajută să te eliberezi, poate să fie și un sfârșit karmic prin care treci, poate finalizezi o perioadă complicată în plan personal, pentru alții poate să reprezinte și o călătorie mai îndepărtată pe care o programați împreună cu familia, împreună cu oamenii dragi. Ia să vedem noi. Lumea. Ce spune lumea? Căsătorie. Uite, pentru unii poate să însemne chiar și ideea aceasta de a te căsători cu cineva. Da? Sau o călătorie îndepărtată care îți poate aduce o persoană specială, cineva care își dorește ceva stabil, ceva sigur. Da, a venit motan. Avem servicii, prieteni și ghinion. Pentru tine, uite, poate să fie și un personaj aici, apropiație, care are niște probleme. Da? E o persoană care, știu eu, vine de la drum lung și poate persoana asta trece prin niște schimbări. În curând avem 5 de cupe.
În curând văd aici pe cineva care e supărat, care e trist, care se uită cumva spre partea goală a paharului. Văd un personaj care are niște regrete în curând. Cineva care fie a avut parte de o pierdere, fie are parte de o supărare. Poate să fie și un moment în care trecutul bate la ușă și sfatul aici este să te concentrezi pe ceea ce tu ai în acest moment și să faci pace cu ceea ce nu funcționează. E o persoană aici puțin negativistă. Ceva legat de casă. Ceva legat de o casă sau ceva legat de o instituție, de o haină de stat. În curând, uite, în curând poate să vină și o veste de la un personaj din apropierea ta. Este o persoană care e mai negativistă din fire. Este vorba despre o persoană care e mai retrasă. Consolare, da? Deci e o persoană care se consolează în legătură cu ceva anume sau care are nevoie de consolare. În viitor avem judecată, foarte interesant. Uite, în viitor văd aici că te revezi cu niște oameni foarte dragi ție. Poate să fie și o veste importantă de care auzi, o veste importantă de la nivel înalt. Poate să fie o veste care vine și are legătură fie cu o instituție, fie este o veste pe care o vei auzi, e o veste care va avea o influență asupra unui grup mai mare de oameni. Poate pentru unii să fie vorba și despre un răspuns pe care îl așteptați de foarte mult timp. Hoțul. Hoțul și femeia. În viitor, ce văd aici, uite, e o persoană îndrăgostită care e trădată, care e mințită. Da? Poate să fie vorba și despre un personaj care e supărat, e trist pe viață și persoana asta poate judeca, poate țipa, poate reacționa într-un mod complicat. Dar avem aici fidelitatea, părerea de rău, copilul. Și poate e ceva legat și de o persoană căreia îi pare rău în legătură fie cu un mod imatur prin care cineva a reacționat, e ca și cum cineva fuge de la judecată, cineva evită o discuție, cineva pleacă, cineva își vede foarte mult de viața sa. Avem bani, da, în viitor. Poate o femeie care are aici probleme cu banii, poate să fie. Și avem preoteasă. Deci pot fi și niște secrete care ies aici la suprafață. Ce nu știi tu, magicianul, cineva pregătește un anumit lucru. E un personaj care poate îți pregătește o surpriză, poate pentru alții este vorba despre cineva care se pregătește aici pentru un nou început, poate să fie vorba și despre o persoană care își face tot felul de planuri, tot felul de strategii. Mai putem să discutăm aici în plan personal și despre cineva care, atenție, poate minți, da? Sau cineva care încearcă să mintă, cineva care încearcă să ascundă un anumit lucru. Ia să vedem ce nu știi tu cu magicianul. Avem păunul și școlarul. Deci cineva care, nu știu, te studiază cu atenție. Cineva care se pregătește să-ți facă o surpriză foarte mare. Este o surpriză extrem de puternică. Cineva care este bine văzut. E un personaj aici care se gândește poate chiar la confortul tău. Dar ce văd eu, e o persoană supărată, cu noroc și falsitate. Deci aici poate să fie și cineva care își încearcă norocul. Ce nu știi tu cu magicianul ăsta? Păi avem așa, copil, moartea, conversația și o femeie în vârstă. E cineva, nu știu, căruia este teamă, fie de o femeie mai matură, fie toată povestea asta are legătură cu o femeie mai matură din viața ta. E o persoană care își dorește aici foarte mult, fie să se apropie de tine, fie este o persoană care își dorește foarte mult să vină către tine.
Cineva care trece printr-o schimbare destul de puternică. Și uite, e vorba de o persoană îndrăgostită totuși. Și cineva care e îndrăgostit și care pregătește ceva, e în stare de orice. Ia să vedem ce spune și acest tarot. Ce nu știi tu? A ieșit văduvul și gânditorul. Deci două persoane care se sfătuiesc din ce văd aici în legătură cu ceva din trecut. Și o persoană tristă, supărată. Inamicul, bani. Deci fie cineva care are probleme cu banii, fie este vorba despre o persoană care își dorește în toată povestea asta să se apropie mai mult de tine. Da? Hai să vedem. Pe neașteptate 9 de cupe, pe neașteptate, uite, o persoană foarte sigură pe ea, pe neașteptate văd o bucurie mare, o împlinire, un moment care poate să aducă foarte mari emoții, dar văd clar aici pe cineva, uite, care se simte împlinit, mulțumit, liniștit, simte că are tot ceea ce își dorește. Hai să vedem. Pe neașteptate. Pe neașteptate, uite, un prieten cu speranță mare, o bucurie pe care o ai de la drum lung, de la cineva. Ia să vedem. Pe neașteptate. Avem așa. Inamicul, o persoană care suspină și o femeie tânără. E un personaj aici pe neașteptate. E o femeie mai tânără. E o femeie care totuși are niște probleme. Poate să fie și o persoană ușor invidioasă. Da? Care zic eu că vrea să se apropie de tine. Avem speranță și servitorul. Parcă e cineva care speră să îl ajuți sau să o ajuți cu ceva, cu o veste, cu un serviciu. Cineva căruia îi pare foarte rău pentru ceva anume. Repet, e cineva care, uite, are niște probleme. Poate chiar probleme de sănătate. Eu simt aici că e vorba totuși de energia cuiva care nu e foarte sincer sau sinceră și e ca și cum persoana asta primește ceea ce merită. Ce o să te mire? 3 de spade. Hopa, o persoană supărată, o persoană, uite, care are inima frântă, e o persoană foarte tristă. Avem bucurie și melancolie. Ce o să te mire? Cineva care în cadrul unei întâlniri, fie o întâlnire la un suc, fie o întâlnire undeva la o vreme de seară, e o întâlnire aici cu o persoană melancolică, e o persoană supărată. Cineva care are niște păreri de rău. Ce o să te mire? Avem așa, călătorie și surpriză. Cineva care, nu știu, vine în vizită atunci când te aștepți mai puțin. Poate să fie vorba despre o persoană aici care e nevoită să plece undeva la drum. Iarăși mai poate să fie. Deci o persoană care pleacă la drum. Sau o persoană care are probleme undeva la drum. Da, motanul e supărat. Ia să mai vedem o carte. Ce o să te mire aici? Uite, avem judecata, căsătoria și cearta. Poate e cineva care are probleme în cadrul unei relații?
dragostea. Ei, eu tot cred că e vorba de o persoană cu, nu știu, îndrăgostită sau e vorba de o persoană foarte sigură pe ea. Da? Uite, avem o veste legată de bani. Deci, cineva care e cu inima frântă, cineva care are parte de o supărare, eu așa văd. Ce mesaj avem de la acest oracol floral? Avem așa: amintiri eterne. Cele mai bune lucruri în viață sunt oamenii pe care i-ai iubit, locurile în care ai fost și amintirile pe care ți le-ai făcut singur pe drum. Iar apoi avem noblețe și stimă de sine. Nu este nimic mai nobil decât a fi superior în viața ta. Adevărata nobilime sau adevărata noblețe minte la început. E cineva care încearcă aici cumva să fie foarte diplomat, eu așa simt să-ți spun. Și avem liliacul, prima emoție a iubirii. Iubirea este magică. Da? Iubirea e magică. Avem aici. Bun, hai să vedem acum ce zice și acest oracol. Câteodată mă întreb dacă îți pasă. Iubește-mă, deci cineva care caută iubire. Mai le nevesc dimineața și mă gândesc la viitorul nostru. Îmi pare rău pentru noi foarte mult. Deci e cineva care are o părere de rău aici, foarte, foarte mare, foarte puternică. Am întrebat ce o să te mire, totuși ce o să declare persoana asta. Îmi este foarte teamă să vorbesc cu tine. Nici măcar nu mă pot uita la tine acum. Bârfele dor mai mult. Deci e vorba de un personaj căruia este teamă. Poate e cineva care se simte aici atacat. Mai vreau o carte. Cineva care zice că devine așa o persoană de încredere. Da? Cineva care e terorizat. Cineva care zice că visează la tine. Doar că, repet, poate să fie un personaj căruia este teamă. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, dar cei care ați rămas alături de mine până la final, mai vreau o carte aici cu ce nu știi tu, cu personajul ăsta, cu magicianul ăsta. Am ieșit o carte. Au ieșit două cărți. Acum nu este timpul, tu contezi. Cineva care, nu știu, te pune pe tine în centrul atenției. Cineva care zice că îi umpli inima cu bucurie. Tu deja știi asta. Cineva e foarte hotărât. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.